Hei tuturor, sunt eu, Jucării Special și astăzi vreau să vă arăt cum să faceți slime. Ok, să începem. Ingrediente. Lipici aracet, un bol, o lingură cu care să amestecați, detergent lichid persil și colorant alimentar. Deci să-i dăm drumul. Mai întâi turnăm lipiciul. Ok. Ok. Acum punem colorantul alimentar. Și puteți să folosiți și tempera. Puteți să folosiți oricare colorant. Merge cu toate. Amestecăm. Ce culoare frumoasă. Dar cred că o să mai pun un pic de colorant, sincer. Ok, acum turnăm detergent lichid persil și amestecăm. O să mai turnăm puțin. Și ia uitați ce slime s-a primit. Este foarte drăguț. Și în același timp și puțin fluffy. Și acesta este slime-ul obținut. Nu uitați că trebuie să amestecați foarte bine. Altfel, dacă nu amestecați foarte bine, se va lipi și nu va iese slime-ul. Și trebuie să puneți un pic mai mult de detergent lichid persil. Și asta este slime-ul. Da, nu se lipește absolut deloc de mâini. Dacă vă plac slime-urile și dacă vreți să mai fac slime, cum să faceți slime, să-mi scrieți în comentarii și eu voi face. Și dacă vă place acest slime și da, aveți nevoie și de o cutie în care să-l țineți, așa, deci dacă v-a plăcut acest slime, nu uitați să dați un like și să vă abonați pentru mai multe slime-uri. Și să-mi scrieți, bineînțeles, și în comentarii. Pa! Să aveți o zi minunată la fel ca voi, dragii mei!